Mamă. Ești ok? Scuză-mă. Am fost la una acasă. A venit bărbasul și a dat drumul la câini să mă alerge. Câine zicea? Talie mare sau talie mică? Dulei de ea mari, dar am o fugă mie de nu mă prinde niciunul. Am antrenament. Sunt cumva de rasă? Așa pare. Știi cum scapi de un câine? Fugi. Nu, normal că nu. Îi dai să mănânce. Acum, hai cu mine să vedem ce avem pe stoc. Talie mare, talie mare. Da. Aveți, nu glumă. Aici, vă rog. Mamă, fix ăsta-i cheie de mă alerga pe mine. Super. Deci o luați? Da, normal, cum să nu? Dacă mă salvează, da. Cu ce vă ocupați aici, mai exact? Păi noi vindem hrană pentru animale. De aici și pentru animale.ro. Păi mișto, că de acum încolo, dacă mai am nevoie, comandă pe site. Da, de luni până vineri poți să comanzi de pe site. Dar în weekend îți recomand să vii la locația noastră între ora 9 și 14, că avem prețuri mai bune. Adică doar dacă vin în depozit am reducere? Da. Bă, cât de tare! Păi dacă nu mai ai întrebări, hai să mergem să plătești. Nu mai gata, mergem. Și să știi că în fiecare săptămână avem oferte noi. Băi, m-a salvat.